cea mai bine informată cu ce se întâmplă în lume, domnul doctor Călin Georgescu, membru al clubului de la Roma, consultant internațional, un super specialist ONU, a lucrat ani de zile și care se află deja în direct cu noi și îi mulțumesc realmente din suflet pentru participarea la această emisiune. Bună seara, domnul doctor! Bună seara, domnul Răițanescu, vă mulțumesc pentru invitație. Domnul doctor, eu am început prin a anunța că titlul emisiunii provine de la Forumul Economic Mondial de la Davos. Știu că ați fost și dumneavoastră acolo, s-a întâmplat să mă aflu și eu acolo în calitate de gazetar în urmă cu vreo 7-8 ani și n-am înțeles nimic, pentru că, după cum știți foarte bine, la Davos ce se întâmplă în sală e o formalitate, de fapt toate lucrurile se discută în vilele din localitatea elvețiană, acolo se trag sforile, acolo se aranjează tot. Ce puteți să-mi spuneți? Că am înțeles că l-ați cunoscut inclusiv pe domnul profesor Klaus Schwab, care este principalul organizator al forumului de la Davos. Da. Davos este, sigur, dacă știi să citești printre rânduri, este un mod de a ne aduce aminte tuturor în ce hal a putut să ajungă specia umană. Pentru că acolo discutăm de prezența clară și fără echivoc a ceea ce se numește dezvoltarea Partidului Comunist Global. Așa a fost întotdeauna. Tare. În an de zi am participat și eu. Pentru România este ușor de înțeles, pentru că de la statul comunist astăzi ajungem la globul comunist și asta a făcut tot timpul Davos. Senzațional ce îmi spuneți. Nu a fost doar dacă îmi permiteți, la întrebarea foarte precisă pe care mi-ați adresat-o, nu a fost doar în culise, cum de obicei se întâmplă la multe evenimente, ci era chiar pe bune. Nu peste tot, dar în multe întruniri era chiar prezentare